Între Timișoara și Arad sunt vreo 30 de kilometri pe autostradă. Le mai desparte și Mureșul, dar și rivalitatea istorică deja între cele două echipe de fotbal. Acum, dincolo de glume și banalități, evident că există și foarte multe elemente comune ale celor două orașe, anume arhitectura fabuloasă, o mare parte din istorie și un potențial turistic uriaș și mult prea puțin exploatat. Eu una trebuie să recunosc că n-am mai fost niciodată la Arad în calitate de turist, astfel încât astăzi am de gând să-mi repar greșeala. Acum că avem autostradă Timișoara-Arad, drumul e floare la ureche. Clipești de câteva ori și ai și ajuns. Așa am făcut și eu și am salvat timp prețios, numai bun pentru a fi valorificat în plimbarea prin Arad, de care am parte astăzi. Plimbare cu ghid ca la carte, așa cum face un turist european într-un oraș european. Iar în Aradul, prin excelență european, azi și odinioară, s-a dezvoltat, precum în alte părți de pe continent, conceptul de free tours, adică vizite de oraș cu ghizi locali, voluntari. Mereu mi-am dorit să ajung drept turist în Arad și dacă tot am venit drept turist, aveam nevoie de niște ghizi așa de nădejde. Mă bazez pe voi, domnilor, să-mi povestiți cât mai multe. La început suntem numai noi, am înțeles că pe parcurs o să ni se mai alăture și alții. Colegii noștri. Așa. E un proiect, de fapt, nu? Arad Free Tours se numește, chiar sunt curioasă să este un proiect de voluntariat făcut pentru turiști. Inițial ne-am gândit la turiștii străini, dar nu este exclusiv adresat lor. Practic încercăm să le arătăm turiștilor orașul nostru printr-un tur gratuit. Dar de ce? De ce va veni tocmai ideea asta cu turismul și nu altceva? Că, mă rog, voluntariat se poate face în o grămadă de domenii. Mi se pare foarte interesant ideea Pentru voastră. că, practic, toți suntem pasionați de Arad, de istoria și de cultura lui și ne-am dat seama că nu este promovat sub nicio formă. Ne-am dat seama că lipsește un astfel de tur. Lipsește o modalitate prin care turistul să afle informații inedite despre Arad. Dar voi de unde ați aflat informațiile astea inedite? Din cărți, de la alții, de la cei mai în vârstă. Apropo de vârstă, primul obiectiv de pe harta noastră, cel în fața căruia ne aflăm, e probabil și cel mai tânăr. Catedrala Nouă, sediul Arhiepiscopiei Ortodoxe de Arad, e deja un punct de reper pentru localnici și nu numai, deși inaugurarea s-a făcut abia în 2011. Dar lucrările au demarat imediat după Revoluție, prin 91, așa încât arădenii au avut vreme 20 de ani să se familiarizeze cu noua biserică. Mult mai puțin au avut la dispoziție pentru a se obișnui cu lipsa unei clădiri aflate în imediată apropiere, rasă de pe suprafața pământului într-o noapte, în 1977, la Ordin, înainte de vizita lui Ceaușescu. Unde m-ați adus aici? E o stație de tramvai sau e o gară? La gara electrică, care a funcționat aici până în 1977. Deci chiar așa arăta, asta e o machetă, evident. Este o machetă, chiar așa arăta gara terminus a primei linii de tren electrificate din Europa de Est și a 8-a din lume, care făcea legătura între Arad și Podgoria Aradului, adică Pâncota și Lipova, adică Radna, mai bine zis, cu bifurcație la Ghiorov. Linia de tren a fost construită în anul 1906, iar până în 1913 au circulat garnituri de tren cu motor benzoelectric, un garnitur pentru pasageri, și au fost chiar 2 locomotive cu abur pentru marfă. Săgeata Verde, cum este numit primul tren, deși curios este faptul că el era gri, nu verde, primul tren a fost gri, nu verde, dar ulterior a fost verde și așa era cunoscut de localnici ca Săgeata Verde, a circulat până în 1991, dar din 1960 nu a mai intrat în Arad, ci se oprea la marginea orașului, la Vama Micalaca. Ne continuăm plimbarea pe cel mai cunoscut și mai frumos bulevard al orașului, înțesat de clădiri vechi și, prin urmare, de povești. Asta e Biserica Roșie, bine numită așa din cauza aspectului, cărămida roșie folosită da, la construcție. Este o biserică evanghelică luterană. Ce este interesant este că avea 3 clopote când s-a construit un turn, dintre care în primul război mondial 2 au fost topite și să facă armament, nu tunuri, da. Probabil. Da, armament pentru război.
A fost construită de Ludovic Santai, care a fost unul dintre cei mai mari, dacă nu chiar cel mai mare arhitect din Arad, care a proiectat o mare parte din centrul vechi. Câțiva pași mai încolo, pe o stradă paralelă, se găsește o altă clădire impunătoare, Palatul Justiției, odinioară și cu rol de închisoare. Clădire construită în două etape, sfârșitul secolului al XIX-lea și anii 40, îmbinând mai multe stiluri. Mai departe, în drumul nostru, profităm de vremea frumoasă pentru a da o raită, scurtă ce-i drept, prin parcul din apropiere și pe malul Mureșului, loc de promenadă și acum și altădată. Pe malul celălalt se află faimosul Strand din Arad, dar încă nu-i sezonul și nici vreme n-o avea, căci suntem așteptați dincolo de parc. Miha și Eugen și ei ghizi voluntari se află deja în fața Palatului Cultural. Inițial s-a dorit construirea unei clădiri în care se afla Muzeul Aradului, biblioteca locală și o sală de concerte. Adică un loc de cultură, pur și Exact, simplu. un loc dedicat culturii arădene. Dar de ce ai spus inițial? S-a schimbat ceva între timp? Da, deoarece biblioteca nu se află în această clădire. Și-au depus proiectele 25 de arhitecți care au venit din numeroase capitale europene, Paris, Berlin, Budapesta. Dar cei care au sprijinit și au finanțat acest proiect nu au fost de acord cu niciun proiect. Astfel că această construcție a început după planurile arhitectului arădean Lajos Santai. Același despre care am vorbit mai devreme. Același arhitect care l-a prezentat colegul meu. Este considerată o clădire complexă din punct de vedere arhitectural, deoarece combină mai multe stiluri. Fațada este în stil neoclasic, coloanele care sprijină fațada sunt în stil corintic. Stilul renașterii italiene se poate observa pe aripile laterale, iar în părțile care dau spre parcul din spatele Palatului Cultural se remarcă stilul gotic. În timp, Palatul Cultural Arădean a găzduit evenimente cu ștaif și multe personalități au călcat pragul și scena. Traian Grozăvescu, Arthur Rubinstein, Bela Bartok ori George Enescu. N-avem timp să pășim în interior pentru a vedea pianul la care a concertat Liszt, dar ghizii mei mă conving să vin odată la Arad pentru un concert în sala cu o acustică excepțională. Până una alta, mergem mai departe pe strada cu licee, Bulevardul General Dragalina. Aici se găsesc înșiruite liceele cu tradiții ale Aradului, găzduite în clădiri monumentale. Mai întâi, Colegiul Național Elena Ghiba Birta, fosta școală de fete. Apoi fostul Gimnaziu Regal, actualmente Colegiul Național Moise Nicoară, școală în ale cărei bănci au învățat carte oameni de vază ai Aradului. Vasile Goldiș, Ioan Suciu, Ioan Slavici și, evident, Moise Nicoară. Și în cele din urmă, Liceul Pedagogic Dimitrie Țichindal, urmașul Preparandiei. Preparandia n-a funcționat aici, în schimb aflu că pe locul terenului de sport se găsea până în 1939 Teatrul de Vară. Peste drum se mai găsește un liceu, unul cu profil industrial. Dar aici nu școala e cu poveste, ci clădirea din curtea ei, minunat edificiu, despre care aflu că a fost nici mai mult, nici mai puțin decât templu masonic. Au existat în Arad două loji masonice, Seceni și Fraternitatea, care în jurul anului 1900 au decis să se unească. Aparțineau de rituri diferite, însă în jurul anului 1900 au decis să se unească.
și au format o singură lojă numită Concordia. Tot atunci, după ce s-au unit, au luat hotărârea de a construi un templu, o sală de întâlnire care să aparțină doar lor, și așa a luat naștere clădirea asta. A fost proiectată de către un arhitect arădean, Emil Tabakovici, sârb, membru al lojii și el de asemenea. A fost confiscată de comuniști și ulterior a fost dată în folosință liceului industrial. Știu că întotdeauna pe clădirile masoneriei, sau mă rog, care aparțineau membrilor masoneriei, existau anumite elemente, se văd, și aici anumite elemente care să... Desigur, lângă ușă, pe încadramentul ușii, vedem copacul vieții, deasupra încadramentului vedem un echer și un ciocan. Ah, chiar, da, uite. Iar deasupra observăm un soare care este simbol al masoneriei. Între timp s-a reconfigurat grupul, Miha a plecat, dar băieții îmi spun că turul e departe de a se încheia. Avem lângă noi Casa cu Lacăt, o clădire construită în 1815. Nu știu dacă tu cunoști povestea cu Brestelele, cei care doreau să ajungă mari maestri într-o anumită meserie, aveau datoria de a se plimba dintr-un oraș în altul timp de 2 ani. În fiecare serios? oraș trebuia să stea câte 6 luni și să depună munca aceea, să-și facă meseria să o acolo. presteze, da? Pentru a-și obține calificarea, să-i spun așa. Ok, în fiecare oraș prin care treceau, exista mă rog, nu neapărat butuc, cum exista aici la Arad, ci exista ceva în care pe care ei își puneau amprenta. Și în Timișoara era copacul Brestelor, îmi amintesc, da. Aici a existat un butuc de lemn, cum am spus, îmbrăcat în metal, în care ei își băteau diferite cuie. Fiecare cui avea un cap diferit și aceea era semnătura lor. Butucul s-a aflat aici până prin anii 90, după Revoluție, atunci a dispărut de aici. Ulterior l-au găsit cei de la muzeu sau poliția, l-au găsit în fine și l-au mutat la muzeu, l-au restaurat și l-au mutat la muzeu. Acum, legenda legată de Lacăt este aceea că cei care reușeau să deschidă acest lacăt primeau gratuit clădirea. Ok, o legendă și probabil, dar ideea este că lacătul, dacă ne uităm bine la el, nu are sistem de deschidere, deci este puțin imposibil să-l deschizi. Deci clădirea e salvată până una alta. Nu te apuca de lăcătușerie. Da. Strada asta îngustă pe care ne aflăm ascunde și alte istorioare, cum ar fi aceea a stâlpilor pentru afișe, despre care aflu cu uimire că au avut chiar un inventator, berlinezul Ernst Lindwas, un tipograf care a făcut avere implementându-și ideea în marile orașe europene. Iar cilindrul din fața noastră e chiar unul original, donat de berlinez orașului de pe Mureș. Pe partea cealaltă a străzii e sinagoga, a cărei piatră de temelie a fost pusă pe locul vechii sinagogi din lemn de către rabinul Aaron Corin, cel care a înființat ritul mozaic neolog, un pionier al reformismului evreiesc. Comunitatea evreilor fiind într-o continuă creștere la un moment dat, aveau inițial aici, spre spațiul acesta, o sinagogă din lemn și comunitatea a crescut și a tot crescut și nu au mai avut loc în acel spațiu de rugăciune, așa că au cerut o autorizație de la municipalitate să construiască un alt spațiu de rugăciune mai mare, mai încăpător pentru ei. Și municipalitatea le-a spus, noi vă dăm voie să faceți asta, dar să nu se vadă din exterior că este o sinagogă. Și așa s-a făcut proiectul acestei clădiri. Arhitectul care a proiectat clădirea a fost în același timp și primarul Aradului, Haim Domokos. De asemenea, piața aceasta se numește Haim Domokos și poartă numele. Pășim în curtea interioară, de unde putem vedea de aproape sinagoga rămasă din fericire în picioare după al Doilea Război Mondial, când a fost însemnată pe acoperiș pentru a nu fi bombardată, astfel că a adăpostit instituțiile de învățământ arădene, care puteau astfel să-și desfășoare cursurile.
În grup restrâns ne continuăm periplul Arădean prin zona veche a orașului, unde e atâta liniște încât n-ai zice că te găsești la doar 2 pași de artera principală. Aici se găsește proaspăt renovată clădirea Preparandiei, fondată la 1812 de către Dimitrie Țichindal, prima școală pedagogică românească și una dintre primele din Europa, întâia instituție de acest gen deschizându-și porțile la Strasbourg cu doar 2 ani mai devreme. Puțin mai încolo se înalță vechea biserică sârbească, a cărei construcție a început încă înainte de anul 1700, ctitorie a lui Iovan Popovici Techelia, al cărui nume stă înscris pe poartă în chip de mulțumire. Tot de numele Techelia se leagă într-un fel și vechea catedrală ortodoxă română, care a fost ridicată pe pământul donat de această familie în secolul al XIX-lea, cu bani oferiți cu generozitate mai cu seamă de bancherul a-român Gheorghe Sina, de la Viena, și de familia Mocioni. Traversăm piața și intrăm pe strada care ne conduce spre următorul obiectiv. Statuia Libertății, plasată inițial în piața Avram Iancu de astăzi și depozitată după Marea Unire în cetate. Am ajuns în Parcul Reconcilierii. Ăsta e un loc pe care, clar, la fel îl știe toată lumea din Arad. Da. Deși locul în sine este nou, este doar din 2004, a devenit deja un reper datorită acestei statui. E o statuie foarte veche, deși eu știam că aici e vorba despre o statuie nouă, cred că e din partea cealaltă. Dar hai să începem cu istoria, nu să începem în ordine cronologică. Avem în față statuia Libertății. Este o statuie dedicată celor 13 generali care au fost omorâți în cetatea Aradului. Este o poveste... Cei 13 generali maghiari, maghiari, da. Da, ai armate revoluționare maghiare. O scurtă istorie, în 1848, maghiarii s-au răsculat împotriva austriecilor. În acest război, românii au ținut partea austriecilor, iar maghiarii au fost... Revoluția lor s-a terminat la Șiria, a fost bătălia prin care au pierdut în fața armatelor austriece și ruse, iar au fost executați aici în cetatea Aradului. Iar prin anii 1870 a fost construită această statuie ca un omagiu celor 13 generali conducători ai armatei maghiare. După 1990, Ordinul Minoriților din Arad a început o oarecare luptă pentru retrocedarea acestuia. O campanie de dreptul s-a purtat. Și în jurul anului 2000 au reușit să reobțină monumentul și au decis că trebuie să-l reamplaseze undeva. Având în vedere că în piața Avram Iancu deja se află un monument, au găsit acest spațiu și pentru a da o nouă semnificație, să devină un nou simbol al orașului, au decis să construiască încă un monument al românilor, aș spune, și parcul să fie denumit Parcul Reconcilierii Română-Maghiare. Monumentul acesta a fost făurit în 2004, atunci când a fost și amenajat acest parc. Autorul este același care a sculptat carul lui Caragiale din fața Teatrului Național din București. Într-un colț al parcului se ridică Semeț, de mai bine de 100 de ani, turnul de apă al orașului, construit după planurile unor arhitecți scoțieni și transformat recent, după planurile unui român, în spațiu cultural. Soarele e la apus, plimbarea noastră încă nu. Așa încât pășim cu încredere pe strada pietonală ce ne conduce pașii înapoi spre artera centrală. Drumul nu-i lung, așa încât avem răgazul să facem o pauză de vorbă și să respirăm în voie parfumul de altă dată ce răzbate din fiecare ungher.
Recunosc că mi-ar fi plăcut să pot călători în timp și să vizitez astfel Aradul de odinioară. Oricum, poveștile ghizilor mei au suplinit cu brio lipsa mașinii timpului. Și câte mai avem de vorbit acum că ajungem în sfârșit în centru, unde se află concentrația maximă de obiective istorice și culturale, mai vechi sau mai noi. Eu zic să începem cu teatru. Vladimir, ne zici tu despre teatru mai mult, așa-i? Da. Păi a fost construit teatrul de stat în 1870, iar la ceremonia de deschidere a fost prezent împăratul Franz Josef. Original, fațada arăta exact ca și spatele teatrului, deci era mult mai simplă, nu avea aceeași arhitectură ca acum. A ars de 2 ori teatru, din care a doua oară în anii 50 și a fost reconstruit de atunci, având această fațadă care a fost proiectată de bunicul meu. De bunicul tău? Da. Wow, deci asta dai informație. Da. Asta da personaj. Avem cu noi pe nepotul lui Miloș Cristea, unul dintre cei mai mari arhitecți ai Aradului din secolul 20, cel care practic a schimbat și fața bulevardului și fața teatrului. Nu știu dacă mai știi, dar pe bulevard se circula și pe mijloc, unde acum circulă doar tramvaiele. Pe acel colț avem Palatul Bohuș, care este prima clădire din Arad care a avut lift și prima clădire cu planșeu de beton din Arad. Care e povestea ei? Cine erau proprietarii? De ce s-a făcut așa de mare la momentul respectiv? Locuiau în ea sau și locuiau și închiriau apartamente. Cam majoritatea celor înstăriți de la începutul secolului trecut construiau clădiri impunătoare pe care ulterior le închiriau. Iar la parter a funcționat o bancă. Urmează hotelul Ardealul, fostul hotel Crucea Albă. Acesta este faimos pentru că a fost prima clădire din Arad care a avut apă caldă în camere. Și care a fost hotel? A fost hotel de la înființare, a fost unul dintre cele mai importante hoteluri de pe vremuri. Aici a concertat Franz Liszt și Johann Strauss fiul. Și când a vizitat Aradul, și Mihai Eminescu a locuit tot la acest hotel. El a spus că Aradul este mica Vienă. Știu că voi timișorenii susțineți că Timișoara este mica Vienă, dar Mihai Eminescu a numit Aradul mica Vienă. Oare să fie ăsta încă un motiv de dispută între exact. și arădeni? Exact. Nu aveam dat seama. Să trecem mai departe la povești mai frumoase. Cum ar fi? Ce aflăm mai departe? Catedrala catolică, care de fapt nu e catedrala catolică, ci e biserica catolică, pentru că în Arad nu există episcop catolic, dar toată lumea spune catedrala catolică. Datorită dimensiunii, da, probabil, pentru în că primul este rând. foarte mare. A fost construită la începutul secolului 20 de către Milan Tabaković. Ce este foarte interesant și unic este faptul că chiar peste intrare există o copie a statuii lui Michelangelo, Pieta. În apropierea bisericii, chiar în fața teatrului, se înalță monumentul Sfintei Treimi, cu un obelisc de calcar și un grup statuar reprezentând pe Tatăl, Fiul și Sfântul Duh. Statuia mai e cunoscută drept coloana legământului, deoarece a fost ridicată după epidemia de ciumă care a bântuit pe aici în prima jumătate a secolului al XVIII-lea și un monument ce apare în mai multe orașe din vechiul imperiu. Am ajuns la aproape de finalul turului. Ne aflăm în fața primăriei, Palatului Administrativ, clădire construită în aceeași perioadă în care a fost construit și teatrul, la mijlocul secolului XIX. Acest teren pe care se află astăzi primăria
aparținea oficiului Salin, era o piață de sare. A fost de la început palat administrativ, a avut rolul administrativ? Da, a fost construit pentru a îndeplini această funcție. În momentul de față găzduiește și alte instituții ale statului. Pe partea cealaltă a bulevardului se găsește unul dintre cele mai frumoase palate arădene, Palatul Neumann, ce a aparținut uneia dintre puținele familii evreiești înnobilate de Habsburgi. Numele acesteia e legat de numeroase investiții din industria arădeană de odinioară, dar și de echipa de fotbal UTA, marea iubire a ultimilor baroni Neumann și a arădenilor de pretutindeni. Avem la sfârșitul fiecărui tur o tradiție foarte, nu știu dacă e la fel de interesantă pentru români cât pentru turiștii străini. Puțină pălincă. Mulțumesc, trebuie să și beau, mă gândesc, nu? Da. Dacă așa e tradiția. Păi, ce să spun, noroc că v-am cunoscut pe voi și noroc că m-am plimbat astăzi cu domnii de la Arad Friedrich Spinner.